Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești și îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi această citire. Să vedem mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea cu îndrăgostiții. Ok. La baza pachetului avem Regina de monede și Cinciul de spade, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd aici un oarecare blocaj, da? Un blocaj care, uite, poate avea legătură și cu ideea aceasta de acte și cu ideea de bani. Poate să fie, uite, și un moment în care, nu știu, te simți neîndreptățit sau poate un moment în care zici, uite, nu am timp să mă îngrijesc de toate, nu am timp să mă ocup de toate. Mai văd aici, bineînțeles, și faptul că te afli într-o perioadă în care oferi foarte mult. Da? Oferi foarte mult, doar că nu știu cât și primești. Aici mai poate să fie că ești într-un moment în care sfera aceasta financiară are un rol foarte important în viața ta. Hai să vedem în plan personal. Avem îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Ești într-un moment în care te bucuri de viață. De asemenea, văd aici și cineva care tot se învârte așa prin mintea ta. Mai poate să fie și o alegere importantă pe care o ai de făcut în acest moment, fie în dragoste, fie este vorba despre o alegere importantă legată de un prieten. Unii e ca și cum aveți aici o pasiune, vă simțiți atrași de cineva, de ceva anume. În continuare, roata destinului, frumos. Deci, din punct de vedere personal, lucrurile aici să știi că încep să se miște. Este vorba despre o schimbare destul de puternică, e vorba de o schimbare care ține în special de prieteni, familie, ține de dragoste. E un noroc pe care îl ai, dar mai văd eu aici și că anumite atașamente posesive se pot duce. Hai să vedem roata destinului ce vrea să spună, ce mesaj are de transmis. Hai să vedem, îndrăgostiții, prima dată. Îndrăgostiții a venit cu acest cavaler de monede. Poate să fie aici o relație în care pasiunea s-a cam dus, da? Și e ca și cum vă axați mai mult pe treburi financiare împreună, pe treburi casnice. Poate să fie și o relație care se bazează mai mult pe prietenie sau pur și simplu este vorba despre o relație în care lucrurile se mișcă mult mai lent. Parcă e o relație care merge așa cu frâna de mână trasă. 4 de monede. Uite, aici este clar, e vorba de multă posesivitate în această relație sau ideea de relație pentru tine poate să reprezinte și ideea aceasta de a avea control. Mai văd aici că lucrurile se mișcă mai greu în legătură fie cu o mutare împreună, fie în legătură cu o casă. Posibil ca unii dintre voi pur și simplu să aveți o perioadă în care stabilitatea în plan relațional este foarte importantă. Unii, repet, aveți aici de-a face cu cineva care e mai posesiv din fire. Ok. Roata destinului a venit clarificată cu 9 și cu 10 de cupe. Deci este clar aici, uite, o bucurie foarte, foarte, foarte mare pentru tine care urmează. De asemenea, văd aici și o legătură foarte puternică pe care o poți avea, fie cu un grup de prieteni, fie cu familia ta, dar este clar o bucurie mare pentru casa ta. Uite, are o legătură fie cu niște cumpărături, fie are o legătură cu faptul că lucrurile încep să se echilibreze. Mai vreau un mesaj. 8 de spade. Cineva aici se gândește obsesiv, fie la tine, fie este vorba despre o persoană care nu știe ce să facă, nu știe cum anume să comunice. Uite, avem un rege de spade, e cineva care trăiește niște emoții noi și nu știe cum anume să acționeze. Mai avem aici o legătură cu o zodie de aer, pentru unii Gemeni, Balanță, Vărsător. În unele cazuri poate să fie vorba despre o persoană nouă care apare și anume fie te împrietenești cu cineva, fie apare un vecin nou, o cunoștință nouă, da? Deci nu e neapărat de dragoste. Totuși simt să mai iau un mesaj cu roata destinului. 7 de spade și asul de cupe. Ei, aici este clar că o anumită trădare se duce,
Dar pentru alții din contra, da? Această așteptare se termină tocmai pentru că pot ieși la suprafață niște minciuni, niște trădări, niște secrete. Hai să vedem în continuare, în plan profesional, avem 4 de bâte. Uite, poate ai o petrecere la locul de muncă sau pur și simplu atmosfera de la locul de muncă este bună. Tot 4 de bâte poate să reprezinte și un succes pe care îl ai din punct de vedere financiar sau din punct de vedere profesional. Tot 4 ăsta de bâte poate să arată pentru unii dintre voi și faptul că așteptați un răspuns și acesta văd că deja se arată la orizont și pare pozitiv. 3 de bâte, uite, o primă realizare, o primă victorie. Din punct de vedere profesional, poate să fie și un drum scurt pe care îl faci undeva anume sau poate pentru unii să arate aici și faptul că reușiți să vă apropiați mult mai ușor de un anumit obiectiv. Hai să vedem 4 de bâte. Ce spune? Faetonul, o legătură cu zodia Rac. Deci un succes aici foarte mare, o bucurie mare. Pentru unii mai poate să însemne și faptul că așteptați un răspuns de la drum și acesta cu siguranță vine și este pozitiv. Hai să vedem despre ce e vorba totuși. Justiția, uite, o legătură cu zodia Balanță. Pentru unii poate să fie și un răspuns pozitiv legat de acte, legat de un verdict juridic. Pentru unii cu justiția aici poate să fie vorba și despre un adevăr care se află, o hotărâre bruscă care apare. Hai să vedem 3 de bâte. Regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Văd aici clar cu acest rege de bâte o bucurie pentru tine. De la un bărbat. Poate să fie cineva care știe foarte bine să negocieze, cineva care știe să întrețină atmosfera. Este vorba despre cineva care, știu eu, e foarte dinamic din fire. Și uite, persoana aceasta îți poate da o veste care îți aduce liniștea și pacea, mai ales din punct de vedere financiar. Următorul mesaj. Avem Steaua, o legătură cu zodia Vărsător, din punct de vedere profesional. Steaua, uite, reprezintă o veste bună, e ceva ce îți dă speranță. Poate să fie și un bărbat care te încurajează foarte mult în legătură cu ceva anume, dar ce mai văd eu aici poate să fie vorba și despre, uite, o veste bună care ține de bani pentru unii dintre voi. Deci are legătură cu sfera aceasta financiară. 5 de monede. E cineva care poate preferă să lucreze singur sau îți propune sau îți dă o idee să faci ceva pe cont propriu. Totuși un personaj mai singuratic din fire. 3 de bâte avem aici. Din nou, deci este vorba despre o deblocare. Dar uite, avem împăratul, deci are legătură cu un bărbat. Cu un bărbat are legătură cu o instituție, cu un șef, cu o persoană suspusă. Hai să vedem care este surpriza. Surpriza, asul de bâte și asul de spade. Foarte frumos, 2 cărți de noi începuturi. Poate discutăm aici despre cineva nou care apare în viața ta sau pentru alții pot fi proiecte noi. Poate pentru alții discutăm aici despre o realizare mare, despre o victorie foarte mare. De asemenea, putem să discutăm, bineînțeles, și despre o bucurie pe care o poți avea și care, uite, poate avea legătură cu o nouă colaborare, o nouă persoană. Uite, avem 7 de bâte, deci foarte mult curaj, surpriza. Foarte mult curaj pe care l-ai cu 7 de bâte. Uite, e un moment în care crești foarte mult, e un moment în care te concentrezi foarte mult pe o anumită situație. 10 de spade. Deci, uite, e ca și cum ai curajul necesar și pui punct la ceva. Ai curajul necesar și în sfârșit acționezi, da? Și ieși din stagnare. Pentru unii poate să fie, știu eu, o vestă care apare. E acel ceva, e acea informație, e acel curaj
care vine și care te ajută pur și simplu să mergi spre o altă etapă. Poate chiar să acționezi într-un mod nou cu foarte mult curaj. Eu văd multă determinare aici. În continuare, asul de spade. Hai să vedem. Puterea. O legătură cu zodia Leu. Deci este clar aici vorba despre o provocare pe care tu reușești să o depășești. Pentru unii mai văd aici că vi se cere foarte clar să dați dovadă de multă înțelepciune, de multă blândețe, de multă răbdare în această poveste. Că avem și turnul și 4 de bâte. E ca și cum ai parte de o creștere, e ca și cum ai parte de o înflorire. Mai vreau un mesaj. Roata destinului. Eu cred că surpriza are legătură și cu viața personală. E ca și cum ar fi o ultimă luptă sau ai curajul necesar să înfrunți pe cineva. Ai curajul necesar aici să schimbi lucrurile într-o direcție care ție ți este favorabilă. Și avem lumea și 8-ul de monede. Din nou, iar are legătură toată povestea asta și cu o realizare, poate chiar care ține și de un proiect de suflet. Dar poate să fie aici și o revelație pe care o ai privind ideea aceasta de a lucra pentru tine, de a face lucruri pentru tine, de a te repara pe tine. Bun, hai să vedem acum ce zice și acest tarot. Avem o schimbare și gânduri. Ei, aici poate să fie vorba despre ceva la care tu te-ai gândit să schimbi și abia acum se leagă lucrurile, abia acum ai energia necesară, abia acum ai curajul necesar, abia acum se leagă lucrurile. Și uite, poate e ceva legat și de o călătorie pe care vrei tu să o faci. Mai vreau un mesaj. O persoană supărată aici și o călătorie lungă. Eu cred că e vorba de o situație care este aici prezentă de foarte mult timp în viața ta. Și acum ai ocazia să acționezi, acum ai ocazia să spui lucrurilor pe nume. Și avem banii neașteptați, un cadou, un bărbat bogat avem aici și o carte a căsătoriei. Na, pentru unii poate să apară cineva nou, da, la orizont, care să vă schimbe destul de mult viața. E ca o scânteie, da? E ca o încurajare, e ca un eveniment aici care pur și simplu te propagă undeva mai sus, e ca și cum îți dă putere. Hai să vedem ce zice acest oracol în legătură cu surpriza. Ei, dragilor, surpriza, să știți că are legătură și cu viața privată, pentru că aici avem o oglindă, da? A te uita unul la celălalt, că și cum poate să fie și un fel de revelație pe care o ai, pe faptul că așa cum acționezi tu, așa cum tratezi tu lucrurile, așa cum te tratezi pe tine, așa tratează și universul ceea ce tu proiectezi. Apoi avem așa, ursulețul, da? Cineva care e interesat de tine, cineva care flirtează, cineva care vrea să te întâlnească. Iar apoi, ultimul mesaj e nu astăzi. Cineva care evită să discutați, cineva care încă este supărat. Aici poate să fie, uite, dacă tot ai stat și ai așteptat într-o relație, într-o prietenie, un anumit semn și tot nu vine și dacă mai faci și eu un apel încă o dată, da, încerci să vorbești cu persoana respectivă, încerci să-i propui să vă vedeți, aici dacă mai apare un refuz, eu văd clar că tu îți iei zborul din această situație. Te îndepărtezi, pur și simplu. Uite, avem pasărea Phoenix, da? Deci e vorba de un nou mod de a aborda lucrurile, un nou mod de a comunica. Hai să vedem ce zice acest oracol. Oracolul zice așa, că îmi pare rău că am ruinat totul, deci cineva e posibil să spună asta. Îmi este frică că niciodată nu voi fi suficient de bun pentru tine. Posibil aici ca cineva să se retragă sau să spună ceva de genul acesta și atunci
e momentul necesar să zbori de acolo, da? Să pleci. Îmi este frică de respingere dacă mă deschid. Și de asemenea, acestei persoane e posibil să fie teamă că tu nu vei ierta. Poate aflați de cineva, nu știu, că se uită prin alte direcții, nu știu, calcă strâmb. Mai rănit mai mult decât ți-ai imaginat. Și avem aici că acestei persoane este teamă că tu l-ai uitat complet sau ai uitat-o complet. Poate aflați, nu știu, că cineva și-a găsit o altă persoană. Hai să vedem ce spune și acest oracol, ce spun frunzele de ceai. Ok, și avem așa, liliacul. Ai grijă, sunt oameni care lucrează împotriva ta, iar apoi avem ureche, da? Vești bune care apar. Și avem papagalul, cineva te bârfește sau cineva vorbește despre secretele tale. Posibil să afli despre așa ceva. Dar totuși în final avem o victorie. Deci o victorie pentru tine. E posibil să afli niște lucruri care te determină să pleci de undeva anume. Iar apoi avem scopul. Atenție la finanțele tale. Avem aici o persoană ușor agresivă. Și mi-a mai ieșit un bărbat a relaționa sau a comunica cu un bărbat. Deci este clar că acest om are legături cu acest nou mod de a acționa, dar eu văd foarte multă hotărâre. Mai avem și o femeie tânără, a relaționa sau a comunica cu o femeie tânără. Și avem și niște flăcări aici, emoții puternice, pasiune, ură. Unii, da, posibil să aflați că mai e cineva în peisaj sau să aflați niște informații care pur și simplu vă oferă acea dovadă, da? Vă oferă acel ceva, cum că e cazul să plecați de acolo. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.